Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună shakshuka, o rețetă orientală foarte gustoasă, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 ardei grași tăiați în lamele, 2 cepe tăiate solzișori, 700 de grame de roșii decojite și tocate, 3-4 linguri de ulei, 4 ouă, 2-3 căței de usturoi, un ardei iute, o linguriță de curcuma, o linguriță de chimion, una de boia dulce, sare și piper. Înainte de a ne apuca de rețetă, vreau să vă prezint tigăile pe care le vom folosi. Este vorba de noua gamă Tefal Ingenio Expertise cu mânări detașabil. Acestea au baza întărită, asta înseamnă că le putem folosi pe orice sursă de căldură, inclusiv pe inducție. În plus, se stivuiesc una în cealaltă, așa că economisim spațiu de depozitare cu 50%. Mânerul este unul robust și poate susține o greutate de 10 kg și are 10 ani de garanție. Dar haideți să ne apucăm de gătit și să vedem cât de ușor le putem folosi. Am pus una dintre tigăile Tefal Ingenio Expertise la încălzit, voi conecta mânerul și voi aștepta ca tigaia să se încălzească. Mânerul este compatibil cu toate gamele Tefal Ingenio, așa că nu este nevoie să cumpărăm câte un mâner pentru fiecare produs în parte. Când tigaia s-a încălzit, termospotul s-a înroșit, așa că putem pune uleiul, adăugăm ceapa, ardeiul gras și condimentăm cu sare și cu piper. Amestecăm foarte bine. Aceste tigăi au un înveliș Titanium Excellence de 3 ori mai rezistent ca cel clasic. Asta înseamnă că putem amesteca în tigaie folosind ustensile din metal, fără ca acestea să se zgârie. Lăsăm legumele să se gătească pentru aproximativ 10 minute sau până când se vor înmuia. Când legumele s-au înmuiat, putem adăuga ardeiul iute, și să răzuim usturoiul. Și îl mai gătim și pe el pentru maxim 1 minut. După 1 minut, adăugăm roșiile. Sunt roșii proaspete pe care le-am decojit și le-am tăiat în cubulețe. Adăugăm și condimentele, adică curcuma, chimion și boia dulce și le încorporăm și pe ele foarte bine. Adăugăm apoi puțină apă și lăsăm mâncarea să fiarbă pentru aproximativ 20 de minute. După 20 de minute, sosul s-a îngroșat, deci mâncarea este gata, așa că o pot lua de pe foc. Iar deasupra voi pune cele 4 ouă pe care le-am spart în câte un bol. Voi face o mică adâncitură. Pun oul. Iar acum voi pune tigaia la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ 5 minute, astfel încât ouăle să fie gătite. Ouăle sunt gata, așa că putem scoate mâncarea din cuptor. Deasupra vom presăra puțin pătrunjel și vom lăsa shakshuka să se răcească pentru 10 minute înainte de a o servi. Shakshuka s-a răcit, așa că poate fi servită, arată și miroase minunat, o puteți servi direct din vasul Tefal Ingenio Expertise, iar ceea ce rămâne poate fi pus la frigider tot în această tigaie. Rețeta este simplă, foarte gustoasă, aromată, așa că sper din suflet să încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!